Bună ziua, stimați prieteni! Ne aflăm la Huta Slavia, la restaurantul Slavia. Huta Slavia este la Filteru. Noi ne aflăm acum la restaurantul Slavia din Salonta. Este un restaurant foarte frumos, cu specific slovac, are unele dintre cele mai bune preparate tradiționale slovace. Noi vom încerca astăzi un burger de bizon. Vom gusta acest burger să vedem cum se prezintă. Deocamdată arată foarte bine. Este foarte apetisant, uitați, cu cartofi prăjiți, vine cu salată la un preț rezonabil. Dacă ajungeți prin Salonta, vă așteptăm cu mare drag să încercați dintre preparatele care sunt în meniu. O bucătărie foarte diversificată, puteți încerca și acest burger de bizon, gulaș de bizon, precum și alte preparate tradiționale și nu numai. Sunt preparate la prețuri accesibile pentru toate buzunarele, rămâne să le descoperiți. Puteți încerca și berea tradițională slovacă, printre care cu titlul exemplificativ Fazanul de aur. O asemenea bere, da, foarte bună, dar burgerul de bizon este un produs deosebit pe care îl vom încerca, să vedem cum se prezintă și vă așteptăm, uitați, foarte curte interioară, foarte frumos decorată. Să vedem, uitați, da, avem o fântână foarte frumos, aranjată cu capul de bizon, uitați emblema zonei bizonului. Vă așteptăm cu mare drag pe tot. Vom degusta acest burger. Vom degusta și ne vom îndrepta apoi spre Oradea să continuăm și celelalte activități. Nu uitați să dați pentru mai multe materiale interesante like, share and subscribe la canalul de YouTube Travel and Legal and Chess. Vă așteptăm cu mare drag și cu mai multe materiale interesante pe parte de travel, juridic și jocul de șah. Vă urăm o zi bună!